Salut! Este vineri seara, plouă, așa că nu-mi rămâne decât să răspund la una din întrebările pe care le primesc foarte des, și anume, cu ce să încep în domeniul filozofiei? Îmi place când primesc această întrebare, trebuie să recunosc, pentru că înseamnă că am declanșat acolo ceva cu episoadele podcastului de filozofie și că oamenii vor să pornească în mod autonom în domeniul filozofiei. Așa că m-am gândit să fac acest videoclip și să răspund de acum încolo trimițând linkul către acest videoclip. Înainte de a începe, în dulcele stil filosofic, aș vrea să punctez câteva aspecte, câteva asumții, cred, din spatele întrebării, dar și câteva idei pe care ar fi bine să le ai în minte atunci când te apuci de filozofie, hai să spunem, sau când vrei să fii mai serios cu privire la cititul filozofiei. În primul rând, haideți să fim serioși, deși pentru mine filozofia e foarte importantă, trebuie să fiu sincer și să spun că filozofia este un hobby. Dacă mâine ne oprim cu toții și nu mai face nimeni filozofie, cred că viața o să fie mult mai săracă și mult mai puțin interesantă. The unexamined life is not worth living, a zis Socrate, viața neexaminată nu merită trăită, în fine, poate e o exagerare, dar o să fim ok. Dacă de mâine nu se mai scrie nicio carte de filozofie, cred că o să supraviețuim cu toții. În vreme ce dacă de mâine nu se mai, ocupă lumea de agricultură și nu se mai purifică apa, cred că o să ne fie cu mult mai rău. Deci filozofia este un hobby, este un sport, dacă vreți. La fel și cu fotbalul, suntem în plin campionat european. E foarte frumos să te uiți la fotbal, e foarte frumos să joci fotbal, dar dacă de mâine nu mai joacă absolut nimeni fotbal, cred că o să fim ok. Acesta ar fi primul punct. Filozofia este un hobby. Al doilea punct, și asta cu privire la cititul de filozofie, și am auzit asta de la mai mulți oameni din afara și dinăuntru filozofiei, cititul de filozofie este un citit lent. N-are absolut niciun sens să citești, Republica lui Platon în 3 zile. Există autori pe care îi poți citi ceva mai rapid pentru că nu scriu de la cap la coadă, scriu în mici fragmente, scriu cumva criptic și atunci n-are sens să încerci să înțelegi fiecare punct. De exemplu, Emil Cioran poate fi citit așa în autobuz între câteva stații, mai citești un pic de Cioran și e foarte frumos. Poți să-l citești pe Cioran și foarte lent și să-l analizezi mai îndeaproape, dar Emil Cioran ar fi un exemplu de filozof pe care îl poți citi cumva de parcă ar fi literatură. În rest, dincolo de aceste excepții, ai de câștigat dintr-o citire lentă, și când spun citire lentă, spun citire prin care te iei la trântă cu textul. Chiar încerci să îl iei în serios și încerci să îl înțelegi, și asta s-ar putea să dureze. S-ar putea să dureze 3-4 luni, jumătate de an, un an, în funcție de ce citești, bineînțeles, până când te gândești, ok, dacă mâine mă întreabă cineva despre ce este această carte, eu o să pot răspunde. Al treilea punct, iară despre citit, este că, după părerea mea, felul în care profiți cel mai mult de o carte de filozofie e dacă o vezi ca pe o deschidere de dialog, ca pe o deschidere a unei discuții. Cu alte cuvinte, dacă ai citit, tratatul lui Hume, despre care am tot vorbit, da? Dacă ai citit tratatul lui Hume lent, după cum am spus, și l-ai pus jos și ai zis tare, nu zic, nu ești neapărat în dezavantaj, adică cred că ești mai câștigat decât dacă nu l-ai fi citit, dar cred că orice carte de filozofie este
o sursă de întrebări mai degrabă decât o sursă de răspunsuri. Iar cheia, progresul, este în felul în care sunt puse acele întrebări. De asta spun că cititul de filozofie trebuie să ducă la un fel de dialog. Fie cauți ce s-a răspuns, continui după ce ai citit sau chiar în timpul citirii, încerci să vezi ce s-a răspuns, care sunt contraargumentele aduse de alți filozofi. Fie îți iei notițe și te cerți tu cu ideile astea. Bă, dar eu sunt de acord? De ce nu sunt de acord? Care ar fi argumentul împotrivă sau așa mai? Care ar fi ideile pe care nu le înțeleg și mi se pare că ar trebui clarificate? Care ar fi ideile care m-au surprins și de ce am gândit eu altfel? Câteva întrebări pe care le poți folosi pentru a începe acest dialog. 4. Trebuie avut în vedere faptul că nu există filozofie ca atare. După cum nu există sport ca atare, există diferite sporturi. Există teme filozofice, există filozofi, există domenii filozofice, există perioadă filozofică. Așadar, trebuie, cred, să începi cu o specificare a termenului de filozofie. Nu poți să începi, asta spun pentru că de regulă primesc întrebarea în felul ăsta, doamne, vreau și eu să încep cu filozofia. Cu ce încep? E greu de răspuns la întrebarea cu ce încep filozofia, pentru că nu există o filozofie pe care o poți găsi undeva așa pură și neutră și universal aplicabilă. După părerea mea, și aici trebuie să spun că lucrurile sunt foarte personale și te invit să faci tu alegerea care ți se potrivește ție, după părerea mea cel mai bine ar fi să începi cu o temă care te interesează. Deci întreabă-te, ok, aș vrea să abordez filozofic următoarea problemă. Mă interesează, nu știu, ideea de justiție în domeniul politic. Mă interesează să înțeleg limbajul, folosirea limbii mai bine. Mă interesează așa și pe dincolo. După părerea mea, cred că abordarea de la temă la celelalte determinante, la autori, la perioade și așa mai departe, e mult mai profitabilă pentru că în prima instanță ești interesat nu pentru că afli ceva nou sau aplicabil sau util, ci pur și simplu pentru că te ocupi de ceea ce îți place. În primele câteva pagini, în primele câteva cărți, chiar dacă nu înțelegi nimic, în fine, imposibil să nu înțelegi nimic, dar chiar dacă nu reușești să prinzi firul și să înțelegi ce se întâmplă, măcar îți petreci timpul cu o temă care te interesează. Al 5-lea punct este că nu trebuie să abordezi filozofia cronologic. Eu fac asta la podcastul de filozofie din motive evidente, pentru că vreau să construiesc un fel de istorie a filozofiei, dar nu trebuie să încep la Platon ca să îl citești și să-l înțelegi pe Nietzsche. Nu trebuie să-l citești pe Platon ca să înțelegi pe Nietzsche și nu trebuie să știi ce a zis Nietzsche despre Platon ca să-l înțelegi pe Platon. A doua e mai evidentă, dar înțelegeți voi ce am vrut să zic. Tema, hai să presupunem că abordez o temă, tema nu trebuie abordată cronologic. Da, toată filozofia e o serie de note de subsol la Platon, ok, dar nu trebuie să faci un fel de sinteză a tot ceea ce s-a spus până la autorul care te interesează pentru a înțelege pentru a-l înțelege. Acum, unii filozofi scriu mai clar din punctul ăsta de vedere, își clarifică sursele, își explică perspectiva din punct de vedere istoric, alții nu. Alții cad cum ar veni pe o temă și încep să discute. Al 6-lea punct, iarăși o chestie de psihologia citirii, nu știu cum naiba să-i zic, dar cred că trebuie să te forțezi, mai ales la început, trebuie să te forțezi să intri în jocul discursiv al unei cărți de filozofie. Tentația, după părerea mea, cea mai periculoasă, e să renunți foarte ușor și să zici, ai domnule, ce e asta, mă? Ce vrea, mă, omul ăsta de la mine? Poți să faci asta foarte ușor, pentru că
orice discurs specializat te invită să participi într-o anumită familie de cuvinte, într-un anumit tip de înțelegere a lumii. Ori dacă tu insiști să rămâi în afara perspectivei astea, e foarte ușor să zici, haide bre, nu înțeleg nimic pentru că nu te-ai făcut tu înțeles, nu că-s eu prost. Ce-i cu textul ăsta? N-am înțeles nimic. Și atunci, apropo, poți avea reacția asta și cu celelalte sporturi pe care le-am menționat. Poți foarte frumos să te uiți la fotbal și să zici, domne, tot ce văd eu sunt 22 de bărbați care alergă după o minge și care au slujbe care n-ar trebui să existe. Dar dacă vrei să ai de câștigat din urmărirea unui meci de fotbal, trebuie să intri în joc și să înțelegi care este lupta care este reprezentată de jocul de fotbal, de ce sunt oamenii atât de pasionați, ce vor ei de fapt prin practicarea sportului și așa mai departe. Deci ultimul sfat ar fi să, dacă vrei într-adevăr nu doar să îți faci așa o listă de cărți citite, dar chiar să câștigi intelectual din cărțile alea, intră în joc. Pofta vine mâncând. Intră un pic în discursul ușor specializat, da, ușor lame câteodată, da, ușor greu de înțeles. Am zis-o bine. Dar cred că ar trebui să intri în joc pentru a îl înțelege de fapt. Bun, acestea fiind spuse, aș vrea să vă dau câteva recomandări, cărți pe care mi-ar fi plăcut să le știu atunci când am început în domeniul acesta, cărți pe care cred că le poți aborda fără prea multă înțelegere a contextului în care au fost scrise, cărți care fiecare în felul ei te scoate cumva din viața de zi cu zi, din lumea văzută la rece, obiectiv, neutru, și cărți care, după părerea mea, te învață în același timp cum să gândești și cum să scrii. După părerea mea, inevitabil chestiile astea sunt subiective, după părerea mea, aceste cărți sunt nu doar deștepte, dar sunt și foarte bine scrise. Iată, top 5, cu ce aș începe eu acum, dacă ar fi să încep din nou.